Bună, dragi prieteni! Ne aflăm pe o câmpie, pe o coastă, pe un deal, în localitatea Vadul Vodă. Astăzi e a doua zi de Paște. Am hotărât să ieșim la plimbare cu copiii și să ne ducem la părinți în special. Părere de rău sau cu părere de bine, este o zi foarte frumoasă, caldă, călduroasă. Mă sunt și minusuri în feta asta. În locul ăsta eu, băieții, facem Paștele înainte, ardem foc, scaberi, scam ouă, sărim peste rug. Era chiar interesant, timpul școlii. Numai că amuia, oleacă, ne-am întâlnit aici, cu așa o pacă, uite acum, cu gunoi. Cu gunoi care e la dăstă, nepăsători. Știu numai să-l iese. Gata. Hai, joacă. Știu numai să-l iese și să facă. Așa stare multe lucruri rele, plastic care văbșe nu se descompune, sticlă care poți tai și care încă nu de ajuns că e zbârlită, dar și e șparmată. Mesajul ăsta vreau să spun la toți care zbâr, că nu-i frumos. Nu-i frumos să zbârle gunoiuri, sunt locuri amenajate, că de câte ne poți să colectezi asta, să le leși acolo măcar. Și acolo să strângi și să duci undeva mai departe. Poate acolo unde se lucrează. Dar așa, uitați la copiii noștri. Ia, aruncă, caca, aruncă. Trebuie să joace în toate gunoiul ăsta. Pentru că practic e ca să se înconjoară pe tot locul. Și aici, și în orașul mare. Și în toate suburbiile chiar unde am mers. Eu să mai filmez așa gunoi. Poate a să miște simțul la oameni și a să înceapă a crește asupra lor, adică a și mai educați. Și a păstra și ei ce avem, pentru că te tinde peste hotară, unii mai ghine, dar mai ghine trebuie să faci la tine și pe urmă să fii mai bine. Da. Priveliștele astea sunt foarte frumoase. În parte ce este levadă de miere care a îmbătrânit cu tetul și roada dar puțin și de poate trebuie să o noiască, să o modifice. Ca este localitatea, se întinde într-o formă interesantă, poate ca Mercedes de sus, dacă te uiți, pentru că merge din dreapta în stânga și pe urmă în sus încă se duce, puțin care nu se vede. Avem clădiri cu mari, clădiri cu mici. Da, ne ducem încolo. Am și ne ducem în centru orășelului. N-am fost de mulți ani, chiar mie personal interesant. A să ne ducem și să vedem cum acolo și să mai petrece ceva nou. Am observat și am hotărât să povestim ceva despre ce am observat. Este vorba de o cruce. Spre poate, nu știu multe informații, spre poate că ea a fost edificată în cinstea soldaților care au murit luptându-se pe marginea Nistrului cu separatiștii în 93, în 96, ceva de genul ăsta. E făcută câțiva ani în urmă, foarte frumos, din lemn masiv, pus o piatră cu rocă, interesant, landșaftul e aranjat, simpatic, oleacă scările se putea, poate, de făcut oleacă de niște piatră, de pus interesant, că plițele astea de beton soviet și lasă o pată, o îngreutate asupra aspectului vizual, hai să spunem așa. În scurt timp ne ducem la marginea Nistrului să vedem o fabrică de vin care a fost înainte și acum acolo sunt niște beciuri tare interesante, care eu câțiva ani în urmă am fost, dar vreau acum să ne uităm dacă să-ți permit acolo, să vă arăt niște chestii foarte interesante. Bine, ne vedem la... Ne aflăm pe hudețele înguste a orașului vechi, Vadul Vodă. Suntem sub coasta dealului care am fost anterior și am filmat orășelul Vadul Vodă de sus. Drumul, bineînțeles, că încă e vechi, nu s-a restaurat practic de mulți ani, de vreo 10 de ani. Și
se vede că n-ați mai fi restaurat, pentru că nu sunt fonduri, nu-s dorință și tot și legat de genul ăsta. Aici înainte era un drum la vale, dacă nu mă greșesc, ea filmează la vale. Amuia s-a schimbat. Înainte era drum la vale și se putea de dus, dar amuia se vede ca să ocolim pe alt huideță și să mergem. Că eu și-am uitat, dacă n-am fost pe aici foarte mulți ani, am uitat și drumul. Asta o casă care e aproape demolată. Priveliștele aici sunt foarte frumoase. Poate în ceva timp, poate s-a primit și oi cumpăra o casă aici. Pentru că așa să aștepți în rând să-ți dai o casă aici e imposibil. Nu vreau să conegrez cumva puterea primăriei și ceva locală, dar vreau să zic că e imposibil să dobândești ceva. Dacă nu mă greșesc, strada asta se cheamă Lisnaia. E practic duce din în pădure duce. Nu așa să mergem atâta cât merge. E tare. Așa de mult timp n-am fost aici, practic am uitat. Toate drumurile astea pe jos îmblam, încolo încoace. Tata lucra paznic la o tabără aici de copii. Și cu dânsul des circulam încolo încoace când intra în schimb. Că un drum la dreapta care cotește, poate el să ne ducă încolo unde dorim noi. Spre poate să ne ducă. Nu așa se vede. Nu, acolo e altceva. În genere e foarte frumos aici. E drumul ăsta practic n-am mers niciodată. Cât e colorat. Căsile sunt foarte aprinse în culori, oamenii s-au pregătit nu numai de sărbătoarea Paștelor, pur și simplu lor le place să fie frumos și curat la noi. O casă interesantă, chiar pentru mine, ia uite-ne. Cred că au vrut să facă mansardă și nu mai ajuns. Drumul în jos pare că au mai mers mașini, dar așa cum mă uit eu am impresia că nu au mers. Arată destul de strașnic. Dacă să mergem încetișor, eu socot ca să hotărâm tot ok. Nu avem altă. Înapoi nu ne putem întoarce, pe simplu. Strada Camarov. Străzile sunt denumite încă în stil vechi și practic dacă o să schimbe.